de durată, pe termen lung, aș face cumva, aș promova ideea unui Startup Romania. Cum s-a întâmplat în Startup Chile, se întâmplă Startup Romania. Ideea programului Startup Chile nu era să ne dea nouă finanțare, era să atragă antreprenori valoroși din lumea întreagă care să învețe pe cilieni cum să-și înceapă propria afacere. Aceeași problemă se regăsește și la noi în țară. Sunt foarte mulți tineri antreprenori care vor să pornească la drum, dar n-au viziunea, n-au gândirea asta globală. Și un astfel de program, atrăgând valoare din lumea întreagă, ar putea să ridice și la noi nivelul ăsta de antreprenoriat. La noi, cred că ați auzit, este acel program coordonat de Ministerul Economiei, finanțare de 10.000 de euro pentru startup-uri, dar cred că conceptul pe care tu l-ai ridicat aici este mult mai interesant, pentru că, exact cum spuneai, sunt mulți tineri care vor bun, mulți tineri care iau bani pentru a-și demara, pentru a-și începe propria afacere, dar după aceea nimeni nu-i mai urmărește. Ce s-a întâmplat cu afacerea, cum s-au descurcat, au dat faliment, n-au dat faliment și așa mai departe. Și cred că este important ca acești tineri să beneficieze, cum spuneai, de experiența unor antreprenori de renume, chiar la nivel internațional. Pentru că Până la urmă, ăsta e secretul Silicon Valley. De-aia Silicon Valley are succes, pentru că în locul ăla s-au adunat oameni din lumea întreagă cu experiențe multiple și au format echipe și au realizat produse. Așa ar trebui și în România să se întâmple. Să vină antreprenori din lumea întreagă, ei o să sfințească locul și aici o să se producă inovație și produsele astea nemai întâlnite. Da, vezi tu că e adevărat ceea ce spui tu, este perfect corect și mentalitatea este așa, la fel cum spui. Dar guvernul nu trebuie să stai după guvern, să facă guvernul ceva pentru tine. Este perfect adevărat. Dar iată că dacă guvernul ar promova niște legi, uite, îți dau un exemplu, legea holdingului, dacă ar fi promovată în România, atunci cu siguranță ar veni în România. România ar putea fi transformată într-un hub, cel puțin pe la nivel de IT și comunicare, după modelul polonez, unde, datorită acestei legi, mari companii de afară au venit acolo și au dezvoltat proiecte și și pe partea de call centere, România ar fi mult mai atractivă din punct de vedere. Dacă legea parteneriatului public-privat ar fi îmbunătățită și ar veni investitori mari de afară care să fie interesați și de proiecte publice, dar și de dezvoltarea unor proiecte aici în România. Iată un alt exemplu de inițiativa autorităților care ar putea să crească competiția și, să dea drumul la finanțări pe piața din România. Cred că ăsta e un pas, adică holdingul vine peste o firmă mică. Da. În Chile, ca și exemplu de antreprenoriat și de stat antreprenorial, ei au spus hai să nu ne mai ia 2 săptămâni să facem o firmă, să o facem într-o zi și online. Deci ăsta ar fi primul pas, o firmă să se înființeze foarte ușor și online. Să sari niște pași și să ajungi mult mai ușor dacă firmele se înființează foarte ușor, poate următorul pas este să se înființeze și un holding mai ușor. Adică sunt pași care trebuie urmați și cred că e mai ușor să susții o lege de genul. În România o firmă se înființează rapid, acum nu mai stai cu lunile, nu știu, câteva zile e gata, dar uite, cum spui tu, să se înființeze într-o zi și online, adică să aplici, pui toate actele pe internet și să ai firma imediat, ca să poți da drumul imediat la business. Dar, mai repet, sunt și taxe, sunt și impozite, sunt și tot felul de lucruri care ar putea fi oarecum, simplificate și procedurile birocratice simplificate. Că până la urmă, un tânăr, cum spuneai tu, nu are nici experiență, poate nu are nici viziunea la început, dacă se mai lovește și de lucrurile astea, mulți renunță și preferă să lucreze într-o corporație unde se duc de dimineața de la 8 până la 4 și au salariu și au terminat cu antreprenoriatul. De asta spun că e important ca și guvernul să facă pași în această direcție. Și nu mă refer să vină să te ajute, nu, dar să creeze politici publice care să vă ajute pe voi, tinerii antreprenori. Da, sau să fie consilieri. Exact, să fie centre de consiliere, dar la guvern mai greu găsești astfel de oameni. Pentru că așa e sistemul în România. Nu știu cum e în Chile din punct de vedere, dacă apelezi la o instituție, dacă există instituția ale statului care să te consilieze pe tine ca tânăr antreprenor sau să-ți ofere. Ei au căutat să atragă antreprenori care să consilieze alți antreprenori. Practic, vezi, să creeze politici ca să vină alții să te consilieze. Da, chilienii au fost mentorați de antreprenori în Startup Chile. Am așa au găsit ei să facă legătura dintre o idee. Cum să pornești afacerea. Și un proiect Startup Romania, cred că după modelul chilian, cred că
putea avea succes și ar fi de folos multor tineri din România interesați de a-și începe propria afacere. Aș vrea să trec, am un set de întrebări, mă rog, unele cu caracter mai personal, altele cu caracter general și aș vrea să răspundeți alternativ la aceste întrebări. Aș începe cu tine, Anca, și te-aș întreba ce ți-ai dorit să fii când erai mică? Pictoriță, dintotdeauna. Deci s-a potrivit cu... Da. Visul meu era să am o expoziție în New York. Am spus dacă va exista titlul ăsta undeva într-un ziar, Anca Irina Lefter la New York, într-un vernisaj la New York, ar fi... Aș putea să mor, știi? Dar acum mai faci pictură? Mai pictezi? Da. Pictezi. Da, mai pictez. Fac ikebana. Mai am noul meu hobby este de a face amenajări interioare, diferite baruri și apartamente ale prietenilor și... Deci, ce ți-ai dorit să fii mică s-a transpus în practică când ai ajuns la maturitate. Tu, Denis, ce visai să fii când erai mic? Am avut mai multe direcții, dar mi-am dat seama că am fost foarte atras de zona de tehnologie, de online, încă de mic. Și, practic, acum, recent, mi-am redescoperit poveștile din clasa 1-a, 2-a, când aveam un prieten și spuneam că împreună o să ajungem în Silicon Valley și o să fondăm o companie acolo. Mi-am dat seama că în subconștientul meu fac încă acei pași din clasa 1-a și a 2-a. Ce te-a inspirat cel mai mult în viață sau cine te-a inspirat cel mai mult în viață? Ai mei, părinții mei. Mama m-a ajutat, de fapt m-a învățat, mi-a arătat ce înseamnă frumosul. De fiecare dată când mergeam cu mașina, mi-a arătat pe stânga și pe dreapta mici elemente, mici obiecte, știi, care... Și îmi spunea, uite, ce fereastră frumoasă, ce fustiță frumoasă, ce... Știi, chestiile astea mici sunt foarte importante. Iar tatăl meu mi-a spus, el este și muzician, deci cumva m-a ajutat, mi-a dezvoltat latura artistică și mi-a spus două lucruri. Unu, trebuie să înveți să-ți dorești să fii cel mai bun și doi, să nu renunți niciodată la visele tale. Pentru că la început, de asta am făcut și business management, universitatea, pentru că efectiv toată lumea îmi spunea, nu cu pictura, n-ai nicio șansă. Am făcut peste 20 de vernisaje în România. Nu mergeau deloc, adică îmi cumpărau doar străini care veneau la vernisaj. Români nu am mers deloc. Și am zis, ok, hai să încercăm să facem și altceva, nu e momentul, ne oprim aici. Nu ne oprim de tot, dar ne oprim pentru o perioadă și să vedem cum putem să dezvoltăm. De-aia am trecut la pictură, la ceva practic, adică gențile sunt un accesoriu de care toată lumea are nevoie. Da. Și... E corect parcursul, după părerea mea, adică ai văzut că nu merge într-un punct, ți-ai, fructificat calitățile într-un alt domeniu care e mult mai practic. Este foarte important să te reinventezi mereu. Dacă nu merge ceva, nu e bine să te oprești. Asta e o lecție, tot timpul să te reinventezi dacă nu merge business-ul. Da. Pe tine, Denis, cine te-a inspirat sau ce te-a inspirat cel mai mult în viață? Bineînțeles că, în primă instanță, părinții mei m-au inspirat și m-au susținut și mă susțin în continuare în tot parcursul antreprenorial. Am mai primit inspirație din partea altor antreprenori, în primă instanță un antreprenor din România care m-a învățat să gândesc global, să trec peste orice barieră pe care o am și acum ca și inspirație mă gândesc foarte mult la Elon Musk, care este fondatorul Tesla Motor Cars, care și-a propus să inoveze în zona de spațiu. Practic el a spus că vrea să ajungă pe Marte de-a lungul vieții lui. Și mi se pare că e un obiectiv foarte măreț, demn de urmat și mi-aș dori parcă să pun și eu umărul cu el, să vezi, Elon, dacă nu-ți merge, poate venim și noi în sprijinul tău. Adică genul ăsta de oameni care vor să spargă barierele. Exact, care gândesc out of the box. Da. Mai avem un singur minut, răspunsuri foarte scurte. Cel mai mare succes din carieră? Wow. Au fost mai multe sau? Da, ți-am spus. Atunci când am făcut o geantă pentru David Guetta, să spunem. Și când mi-a zis, da, îmi place, o să port. Da, a fost un moment important. Pentru tine, Denis, bănuiesc că Glazon. Da, Glazon, practic, succesul consider faptul că sunt în preajma unei echipe pește din comun de oameni pasionați. Asta e
cel mai mare succes. Da, asta ok, vă mulțumesc mult pentru participarea la emisiune, vă mai aștept și altă dată. Chiar vreau să fac o emisiune cu tinerii antreprenori pe care am avut aici la Model de Succes, să stăm cu toții la o masă și să povestim. Vă mai aștept la Model de Succes, cum vă spuneam. Doamnelor și domnilor, vă mulțumesc și dumneavoastră pentru atenția cu care ne-ați urmărit. Până data viitoare vă doresc tuturor numai bine.